Băi, frate, cum am primit mașcea? Mamă. Ok, bun. Ok, așa, bun, și oricine s-a uitat la ăsta, salut! Oricine ai fi și hai că începem cu un unboxing frumos, două rare și un common. Nu e rău. Da. Factory issue, ăsta arată mai frumos ca albastru, ia. Factory issue și ăsta e mai frumos. Ok. Kill quick. Iată-l, mă. Ok. Așa, bun. Deja am mai jucat jocul ăsta, după cum se vede. Da, am mai jucat câteva meciuri. 48 mai exact. Deci numai de 3 ori am intrat în top change. Am fost odată gen pe locul 2, numai că ăla cu care am jucat odată era și gen am murit ca un idiot, l-am omorât pe unul, i-am dat knock-ul și fix pixul. Eu m-am mai jucat jocul ăsta după cum am spus, deci nu sunt chiar palete, dar nici bonus. După 50 de meciuri este tot paleta, adică de atați de paletă că de-abia știu, nici armele nu știu cum practic. Cred că știu 4 armele aici. Nici pale nu le știu cum se numesc, mai le văd cum arată. You can call me Bloodhound. Main-ul e Bloodhound, normal. Mamă, șalul ăsta era tot Bloodhound, cred. Pay attention, you might learn a thing or two. What? Aparent la ăsta e main-ul healer-ul, what? I will guide us to victory below. Ok. Hai să vedem unde dropăm. Unde mai știu ce? Nu s-a dus nicăieri. What do you think? Unde ar trebui să mă duc? Am înțeles, șeful. Hai da, launch. Prepare for battle. E cineva? Bă. Ok, bun. Lutat tot. Op! L-am văzut. Scanning the area. Reload. Listen up, I'm getting shot at. Attention. First blood. Mamă, cum trag. Da. Și atât de paletă, ziceam când ziceam că sunt palete. Making contact with enemy. Okay. Spotted, taking fire. Enemy down. All Father, give me something. There is another squad. They are attacking. Wow. Deploying health drone. All Father, give me sight. Unde-s băieții, n-am nicio idee. Dat o bucată, perfect, m-am dus. Ok, ăla care e cu mine? Bă, câtă bine o duce. Unde e? Ok, ăla o cam încurcă acolo sus. Ăla o cam încurcă rău. Someone traveled through here. Might be something good this way. Contact with target. Bless me with sight. Da, îl văd, dar degeaba că nu știu cum. Dă-mi un sniper ceva frumos așa, dar nu, n-am. De unde? I'm spotted. Taking fire.
ring is close. Come on, Richard. Say hello. Just Hai give că it am back to the dau sky. cover și eu cum pot, dar nu mă prea pricep. The ring is close. Ok. Target spotted. Shotgun, repeater, ia. This way. Let's go. Okay. He Half a spotted you. minute. Ring is near. Got some extra supplies. Right. Reloading. Frag grenade sent. Almost there. We are close to it. Making contact with enemy. Hai bă, cum trag așa, bă? I'm spotted. Taking fire. Marking our surroundings. Mamă, Fight ești alone, nebun. tactic. To fight and fall is a happy life. Nice work. Be proud. Syringe, This way. Let's go. frumos. Shiny Tiny. Ia-l și pe ăsta. Tot în loc de chestia aia. Hostile right here. Marking our surroundings. Has been eliminated. Shelter enough. That entire squad has fallen. Half the squad remain. Target over there. Oh, băi, ce mă pulesc animalele, mă? Recharging my shields. Nu spune că moare. Recharging my shields. Listen up. I'm getting shot at. Mamă. N-am cum să-l ajut acum, mers așa sus fac. Up and down. Te puși, frate, prea mult. I downed a hostile. Marking our surroundings. Fire. Lay low. I will assist you. Come on. Marking our surroundings. Taking a moment to charge my shields. Recharging my shields. Making contact with enemy. Taking a moment to recharge my shields. Marking our surroundings. Making Contact contact. with hostile. Bravo. Copy that. Hostile right here. Scanning the area. Man, listen up. I'm getting shot at. Listen up. Got another squad coming in. I took an enemy's life. Good job. Fast reduction. Hostile. Reloading. I'm taking fire. Can't save you, mate, sorry. If I die, Reloading. I take them with me. Strong work. Finish the last of that enemy squad. Lay low. I will assist you. You have heal, right? Healing my wounds. Yo, take some heal. One second. Beginning ring countdown. New ring is distant.
to heal. Got a replicator coming down. Mamă, pe bine să așa. 30-30 repeater, a? Mamă, frumos, bă. Sper că nu mor. Mai e un picuț până acolo. Health drawn if you need. Recharging my shields. Thanks. Oh, Taking a moment to heal. Recharging my shields. you need shield. Just giving my shields a recharge. Listen up, I'm calling a lifeline package. Let's explore this way. Hostile over there. Enemy over there. Reloading. His shield's down. Scanning the area. Let's go this way. Helmet here. Level 2. Let's explore this way. Let us go this way. Listen up, the ring be closing in 1 minute. Mamă, 30-30 repeater-ul ăsta e foarte bun. Bă, deci mă concentrez, bă. Șanse să câștig, mă. The ring is far. I'm spotted. Let's go this way. Firing. There's a jump tower over there. Mamă, frate. Deploy and help drone. No. Shit. Ok. I'm down. 30 seconds remain. Safety. I leave no fighter behind. Fight back against the Vela, but it does not stop. This is the fruit of my failings. Bless me with sight. I'm dreading this fight is not over. 10 seconds until a closer battle. Ring closing. Scanning the area. Delivering care package. Nu mă omoră. Băi, deci dacă mă omoră. Trebuie să scap, frate, de ei. Mamă, știu că mă prinde și ringul. Mamă, băi, deci cum a venit, mă? Băi, deci cum a venit, mă? Mamă. V-am avut 4 kill-uri. Bă, frate, ăsta a murit, bă, runda asta. Băi! Mamă, să-mi bag. Ești nebun? O dat damage, că vine cu dat damage, mă jur. Deci, cu toate că nu au făcut kill-uri cât damage ăla, dar, bă, o dat damage. Mamă. Deci, 11 minute am rezistat. Hoolo. Mamă. Videoclipul ăsta e lung. Deci, e 14 minute acum. Ai de viața mea. Ok. Mai dau un match? Mai dau, că mai apuc. Și după aia, cred că o să trebuiască să închid video, că e prea lung videoclipul și pe bune. Și așa nu o să uită lumea la videoclipuri, așa că trebuie să le fac și așa lungi. Ok. Club Legends. Legends aici, ce am eu? Cât să am bani? 100 Apex Coins. Și cât îmi trebuie să le deblochez? 750 sau 12.000. Băi, băi, un picuț cam mult de cel, cred. Apex Coins. 110. Deci, practic am primit 1 euro. Am primit 1 euro. Frumos.
Frumos. Apex Pack. A, uite, poți să cumpăr un din ăla. Nice. Ok. Urât așa, da. Ce să faci? Și bănuiesc că până coborâm și chestii, pun pauză și revin, că și așa nu am destul timp. Și coborâm frumușanu. Pare că mai vine nimeni? Aici nu vine nimeni. Ce văd? Băi, ești nebun? Tot cu healer. Sau e aceeași persoană? Nu-mi dau seama. Evo shield here. Level 1. Iau tot, ești nebun? Round 1. 33. Da, nu, am sniper. We are inside the ring. Backpack here. I found a 30-30 repeater here. Mamă, tot timpul o să zic de 30 repeater-ul ăsta. Sau cum se numește, băi, bun! Energy mag, n-am nici nimic pe energy. Need an extended mag for my energy weapon. Extended mag. Energy ammo magazine, mamă, bă! Sper că găsit, că era unul pe aici. Attention. First blood. Ok, nu suntem departe de... Good thing it's not us. Ok. Energy ammo here. Shotgun ammo here. Spotted. Heard that. Could be some loot here, I'll let you know. Scanning the area. Op. Trebuie chestia aia. Îmi trebuie chestia aia. Helmet here. Level 2. Dibs. Marking our surroundings. Your gratitude is graced. Might be something good this way. I heard that. Facing the enemy. Mamă, ce prostă-s! Mamă, prostă-s! Recharging my shield. Bless me with sight. Taking a moment to heal. This way. Let's go. Marking our surroundings. 4 guys are here. Retreat for now. Extended heavy mag, yeah. Level 2. Warning. Ring closing. Say one. We're all inside this ring. Scanning the area. Mamă, frate, ce era să-mi iau acolo? De fapt, mi-am cam luat-o, ce-i drept. Taking a moment to recharge Am my murit, shields. dar mi-am cam luat-o. Target over there. Hostile spotted. Care package. Ok, bă, nu-i văd. Bă, nu-i văd, stai să vedem, filmează, filmează, bun. Coming in. Enemy 19 over minute. there. Sus, e, ha. Speții sus. Ia stai să dau și un scan rapid. Allfather, give me sight. Ok. Apare nu s acolo, Hostile over băieți, there. ce s acolo.
Dar ce fac? Mamă, ce m-a speriat să-mi bag picioarele. Ok, nu văd pe nimeni acolo, dar... Nici în aia nu-i nimic. Băieții... Băieții cum mă duc acolo înăuntru în casa Marking aia? our surroundings. Ia dă să vedem. Opa, că s-or plecat, da. S-or plecat. Target over there. Op. Unde? Someone traveled through here recently. Target spotted. Scanning the area. What a light. Contact with He's low. hostile. Mamă. Băi, cât damage am dat, ești nebun? He's really low. Reloaded. Bate-l, frate, bate-l! Mamă, bate-l, atât! Go on, watch out. Very To fight and fall is a heck life. go on now, say Dude! hello. Revive, please! On your feet. Lifelines got your back. Mamă, nici măcar... Nici măcar revive nu trăsăm de aici, nebun. Mamă, băi! Sniper ammo. Ce-am prea mult, ce-am prea mult? De-astea am prea multe. Heavy rounds. Bun. Mamă. Ia dă-o pe asta. Mamă. Shield atunci. Taking a moment to recharge my shields. Sniper ammo. Astea-s bune. Heavy ammo here. Light ammo here. Scanning the area. Băi, nu prea vine nimeni, ești nebun, mamă. Băi, băi, e bine să așa, să știi. Bă, mi se pare că merge un pic în lag pe filmare și nu știu de ce. Round What? two. Stai, că n-am Beginning apucat să văd. countdown. Să mă uit după aia, dar bă, n-ar trebui să meargă mă în lag, ce are? Half the squads remain. Vive An Vena. extended light mag. Scanning the area. Blessings upon us. A replicator descends. Băieții pe unde îs? New kill leader appointed. New kill leader. Someone's How's here. our form? Ok, cineva e pe aici. Chestia aia nu-i. Marking our surroundings. Rest easy now. My ultimate's charged. Calling in a lifeline package. Energy ammo here. Evo shield here. Level 3. Mamă, legendar... Nu e legendar, e epic, teoretic. Thanks. Thanks. You're welcome. Bă, dacă am mere All chestia father, give me aici, sight. nebun? Dacă nu mă înșel, playerii trebuiau să dea chestia aia să meargă. Acum mere singura? Sau să joacă cineva cu ea așa în dreptate, dar nu cred. N-ar avea logică. I need an extended light mag. Extended light mag.
Are level 1, mamă. Treasure pack here. Making contact with enemy. Light ammo here. Shield cell here. Warning. Ring closing. Say one, we're all inside this ring. Heavy și de asta, ok. Băi, deci concentrare maximă, ești nebun. Nici nu mai am timp să vorbesc, mamă. Ok. Hear that? Hai să văd, deci cineva pe aici nu pare că e nimeni, mamă, eu la Optics două. here. Sniper. Ia uzi-l, mă! Ia uzi-l, mă! Dar de fapt nu-mi plac alea de 8. Sincer să fiu. Optic attachment slot. Bă, n-am niciunul. 96, dar nu trebuie mai mult de 6, deci... Bă... Extended sniper mag... Atât! Death box here. Marking our surroundings. Hostile crew. Extended light mag here. Level cancel that. Extended light mag here. Level 2. 3. Beginning ring countdown. Bă, unde-i mă ăsta? Sniper stock here. Level 2. Not all of us are inside the ring. Victory lies there. Attention. Delivering replicator. Knockdown shield here. Level 2. Nu, chestii bunicele pe aici. Knockdown shield. Dar mai era o chestie. Sniper mag. Ceva. Ultimate's ready to go, brethren. Extended We have heavy hired the new mag. kill leader. Unde-i mă ăla de sniper? Nu mai e. Nu știu ce s-a întâmplat cu el. Bă! Light mag. Level 1, mam. Nu Come s-a and get your apropia, ok. birthday present. I need optics for an assault rifle. Băi, ești nebun. Mamă. Unde-i mă ăsta? Ok. Pleacă? Ce face? Ce se întâmplă acolo? De ce urc? Bless me with sight. Hostile over there. Okay. Target spotted. Warning. Ring movement in progress. Let's go this time. We are inside the ring. Good faith. Looks like a care package is coming in. There's that. Target spotted. Mamă, băi. Enemy over there. Mamă, ce l-am golit, ești... Reloading. Got him. Quite a bit. Hostile over there. Hai, bă, dați-vă jos. Ce faceți acolo, maimuțelor? Enemy spotted.
Beginning ring countdown. Going. Gonna Scanning the area. take my horse to the old town road. Contact with Eistal. Contact with Eistal. Help gonna be needed. Round up. Behind you. Down. Fuck! Mamă, ești nebun! Ok, băi. S-a dus Rush, frate, și și-a luat gangbang, dar și normal că a murit. E și normal că a murit dacă s-a dus Rush. Fai să-mi bag. Mamă, băi, de ce sunt atâta de idioți, mă, unii? Bă, nu știu, apucă așa într-o dată ceva, nu înțeleg. Ce-au mă ăștia? Uite și tu. Mamă, și am fost pe locul 7, băi, băteam pe ea. Mamă, deci atât de ușor îi băteam pe ea să-mi bag picioarele, bă. Deci nu pot să cred așa. Wow. Bag picioarele în ei. Mi-aș crafta un skin ceva pe ăsta, dar asta o fi episodul viitor, că deci, mamă, jumătate de oră, mai de viață, ok. No, am trăit și am vedea. Până atunci, salut!